Bună ziua, mă numesc Cristina Câmpanu, vom vorbi astăzi despre activitățile jocurilor de noroc, impozit pe profit datorat. Potrivit articolului 18, alineatul 1 din legea 571/2003 privind codul fiscal, contribuabilii care desfășoară activități de natura barurilor de noapte, cluburilor de noapte, discotecilor, cazinourilor sau pariurilor sportive, inclusiv persoane juridice care realizează aceste venituri în baza unui contract de asociere și în cazul cărora impozitul pe profit datorat pentru activitățile prevăzute în acest articol este mai mic decât 5% din veniturile respective, sunt obligați la plata unui impozit de 5% aplicat acestor venituri înregistrate. Activitățile de jocuri de noroc de tip slot machine se încadrează la acest articol, trebuie să fie impuse cu cota de 5%. După părerea mea, nu sunt activități de tip cazinouri și nici de tip pariuri sportive. După cum reiese chiar din textul de lege amintit, impozitul minim de 5% reglementat de articolul 18 alineatul 1 din codul fiscal se aplică numai acelor activități anume precizate și anume activitatea barurilor de noapte, cluburilor de noapte, discotecilor, cazinourilor sau pariurilor sportive, iar punctul 11 din normele metodologice de aplicare aprobate prin hotărârea de guvern 44/2004 precizează că impozitul minim se aplică de contribuabilii încadrați potrivit dispozițiilor legale în vigoare pentru desfășurarea respectivelor activități. În cazul jocurilor de noroc, acestea sunt clasificate la articolul 10 alineatul 1 din Ordonanța de Urgență a Guvernului 77/2009 privind organizarea și exploatarea jocurilor de noroc cu modificările și completările ulterioare respectiv, jocuri loto, pariuri, mutuale sau în cotă fixă, jocuri specifice cazinourilor, jocurile bingo, pariurile online și jocurile de noroc online, jocurile tip slot machine. Din această clasificare legală, coroborată cu precizările de la punctul 11 din normele metodologice anterior amintite, reiese că jocurile de tip slot machine, ca și jocurile de tip loto ori bingo, nu intră sub incidența impozitului pe profit minim de 5%, întrucât acesta se aplică doar pentru unele categorii de activități, jocuri de noroc, respectiv doar pentru cazinouri și pariuri sportive.